trecut, da, exact 12 ani, am făcut o contestație cu Transoil, toată acea poveste, nu mare importanță. I-am căutat, nu i-am găsit, alte discuții. Și a fost vorba de, cum v-a mai spus toată treaba asta, era vorba la o sumă incredibil de mare ca taxe de timbru, i-am căutat, nu i-am găsit, procesul n-a mai avut loc. Și în treaba asta, de la Tribunalul București a venit o sumă de bani pe care statul nu avea de ce să o încaseze, nu a avut loc procesul. Și după ceva timp a ajuns la primărie. Era Pavel, a început o executare silită, ne-am judecat la judecătorie ca lumea să înțeleagă despre ce vorbim. Procesul s-a suspendat de către avocații mei care au spus că cel mai bun temei pentru o judecată corectă este să ne adresăm Curții Constituționale. Da, avocații mei au făcut o contestație la judecătoria, a trimis mai departe la Curtea Constituțională, urmând Curtea Constituțională, 3-4 ani de zile a durat procesul. Între timp, pe partea cealaltă, tot curgeau dobânzi și penalități. Explicația era clară, nu aveam de plată. Până la urmă, soluția a fost una foarte clară, după ea v-am aici prezentată prin decizia 669 din 3 decembrie 2024, unde spune fără niciun fel de discuție că admite excepția de neconstituționalitate ridicată de Adrian Porumboi în dosarul așa al judecătoriei Vaslui și constată dispoziția art. 44, alineatul 3. Mă rog, din ordonanța de urgență, prin care toate aceste lucruri sunt foarte bine stabilite de Curtea Constituțională. Pentru că vorbim de o taxă de timbru, un proces care n-a avut loc. Statul n-a cheltuit nimic. Nici cu judecător, nici cu grefier. Mai mult decât atât, statul nici nu și-a făcut datoria, că nu l-a găsit pe acel om pe care dumneavoastră l-ați chemat în judecată. Și definitivă și general obligatoriu. Decizia se comunică celor două camere ale Parlamentului, Guvernului și judecătorii Vaslui și se publică în monitorul oficial al României, partea 1. Semnat președinte Curții Constituționale cu 9 voturi care au fost în aceeași părere, la aceeași soluție. Ba mai mult, în justiție e denumită ca decizia Porumboiu. Da, deci, adică cazul acesta a fost în momentul acesta o cotitură și de atunci în instanță el este invocat drept... el este invocat drept argumentul Porumboi sau cazul... Au mai fost și alții în situația mea și le-a făcut binețe și lor. Acum, o astfel de copie, decizii, dar putea să-i trimiți în monitor oficial, a fost transmisă și la instanțe și la primărie. Între timp s-a întâmplat un lucru, că eu mi-am mutat domiciliul de la Racova, că aveam domiciliu. Haideți să spunem și lucrul care s-a întâmplat. Dumneavoastră aveați sediu la Hotelul Racova și domiciliu. Pentru că tot timpul dumneavoastră ați votat în Vaslui. Corect. Și e știut lucrul acesta. În momentul în care ați tranzacționat și ați vândut acel imobil, automat nu puteați rămâne chiriaș acolo. M-am dus acasă la Munteni. La Munteni. Da. Între timp, conform... Aveți casa dumneavoastră. Între timp s-a clarificat și un lucru, că primăria Vaslui, în, componența care era atunci și imediat la câteva zile după ce s-a instalat nou mare primar mic, s-a prezentat și s-a trimis o adresă către primăria Munteni de Jos, prin care au preluat acel debit. Bun. Da. Nu au preluat debit, au preluat toate datele care sunt și creanțe. În momentul în care tu te muți cu domiciliu. Da, corect. Deci toate trebuie. Și este greu de conceput, încă, sincer să fiu... Teoretic, Tribunalul Vaslui trebuia să iasă din acest proces și să intre... Nu tribunalul. Primăria Vaslui este scoasă și să intre în Munteni. Și să le mai spunem că dumneavoastră ați câștigat acest proces la judecătoria Vaslui. Așa, la care, stupoare, astăzi, primim o comunicare prin care, Primăria Vaslui? Primăria
Vaslui trimite și am primit inclusiv, întâmpinarea făcută, sau mai bine solicitarea făcută de către primărie, prin care semnează mare, așa mai mult decât o pagină, primar Lucian Braniște. Mă rog, o să revin, care prezintă niște lucruri care mi-e greu să le înțeleg ce era cu ei, în ce stare puteau să fie. Cu alte cuvinte, primarul Braniște este nemulțumit de decizia dată de curte. Poate să fie și de decizia că l-a născut. Dar el nu mai are calitate în dosar. Poate să fie vinovat că l-a născut Măsaviu. Poate să fie supărat că l-a născut viu. N-are nicio legătură. Ei deja au comunicat la multe și nu mai au calitate în procesul ăsta. Dar el totuși face apel. El face apel știind rezultatul care a fost și Curtea Constituțională, nu poate să fie altă decizie peste Curtea Constituțională. Pentru că au analizat 9 judecători, sunt vreo nu știu câte puncte în această decizie. E o decizie motivată. E o decizie motivată prin 45 de puncte. Deci nu 2 sau 3. Și acum, ca să fiu sincer, a început treaba asta în care ei, de fapt, spun că eu aș fi recunoscut vreodată sau că am achitat suma. Păi cum să recunosc dacă n-am avut nicio obligație? Aia izvorât de la Tribunalul București că au dat o sumă pe care au stabilit-o ei după ce eu am solicitat o diminuare a sumei, că era o sumă imensă, au dat acolo câțiva leuți, ca să spun, și au trimis foarte bine că au trimis, dar vezi că este o hotărâre care e o decizie la nivelul Curții Constituționale. Ce sens mai are tu acum? Că tu ai timp, ce să stai pe banii primărie, eu n-am timp acum să mă duc în presiune. El a făcut apel doar că e numele Porumboi? Categoric. Adică dacă, de exemplu, acolo era Ionescu, cu siguranță nu se avea că ei spun de Curte de Conturi. Am vorbit cu persoană importantă de la primărie și am zis, bine, ați făcut treaba asta, de acord cu voi. Presupunând prin absurd, și spun și treaba asta și, să înțeleagă opinia publică, că pierd. O instanță, bine, ceea ce este important, admitem varianta asta, că aș putea să pierd procesul ăsta. Foarte bine. Dar nu ia primăria Vaslui niciun leu. Banii să duc la Munteni. Deci, ca să îți dai seama, adică oamenii au făcut jocul ăsta ca să întărâte, ca să arate care fost. Păi băiețaș, n-ai nicio forță în tine, rumeguș și frunză verde de la Băcești, pentru că îți permiți, crezând că, dom'le, lui merge treaba, eu n-am timp acum, am sătul de procese. Dacă el crede că eu trebuie să mai plătesc avocat, trebuie să vină la Vaslui, trebuie să mă ocup, sunt niște cheltuieli, care el chef ce să demonstreze? Numai dacă trăim în firme cu tâmpiții și trăim în firme cu tâmpiții și își permite niște lucruri care mi-e greu, mă abțin să vorbesc mai urât, dar poate el vrea să vă arate cine e șeful în oraș. Da, nu e șef, e un prostănac. Ce face el că va trece cu parcurile alea? Îs de grupa mică, când eram mici sau erau copii mici, și ai mei și ai tăi și a altora, se jucau în găletușe în nisip. El se joacă în găletușe cu nisip, e mare primar, nu va face nimic. Ce am spus și revin la acea variantă, bine, a fost treaba cu stadionul. Ducă-se, nici nu mai am ce discuta. Cu stadionul legat de numele dumneavoastră. Legat de numele meu. N-am timp de treaba asta, acum să mă țin de procese. Au atâtea, cazuri pe rol și la tribunal și la judecătorie și, repet, dacă tu primărie știi că nu iei niciun ban, haide, o instanță spune... Nici în varianta absurdă că se câștigă... Nu, pentru că banii ia primăria de la dar orice om de bun simț își dă seama. Băi, omul ăsta are o hârtie care este foarte clar de la o decizie numărul 669 din 3 decembrie 2024, publicată în Monitor Oficial. Sunt lucruri foarte clare. Strigător la acest, el nu mai are calitate în proces. Nu. La început la judecătorie, de înțeles de ce el a fost și a fost în tribunal acolo, ar fi de înțeles ca un început, dar acum el nu mai avea motiv să facă apel pentru că dosarul dumneavoastră fiscal este la Muntenii de Jos. Au găsit, scuză-mă un pic, au găsit dom'le, că vine Curtea de Conturi. Da, Curtea de Conturi nu ar fi atât de tâmpit să-și dea seama că se pun împotriva unei hotărâri a Curții Constituționale.
Asta e vrăjeală de-a lor, de dragul de a se intitula el mare șef și semnează așa. Din păcate, din primărie, când am discutat, asta are sens să-i dau numele, o persoană foarte inteligentă, ți-am întrebat, dar spuneți și mie, domniță dragă, dacă pierd procesul, ceea ce e imposibil, dar mergem pe varianta asta, repet pentru a doua oră această speță, pierd procesul, cât am de dat, 1 milion, 2, 3, nu mai contează, ia primăria Vaslui măcar 50 de bani? Nu. Ce sens au tot trebuie? Dacă vine oricine, vine curtea de conturi, dimpotrivă ar trebui să ne întrebe, dar voi cheltuiți bani cu jurist, cu tot ce-ți faci, nici măcar costul la hârtia pe care au trimis, au făcut apelul, nu-l Și justifică. concluzia noastră rămâne că aici e vorba legat doar de numele lui Porumboiu, că Branciște vrea să se ia la trântă cu dumneavoastră. Dar nu să ia mai la trântă cu proști. E un idiot și pot să îmi asum ce spun. Este un idiot patentat, un frustrat care n-a făcut nimic în viața lui, a tăiat frunze la câini pe la Băcești, acum să dă mare primar. Nu, e o paiață de primar. Vrea treaba asta cu mine, eu rezist. Au fost alți primari tari. Vivi Cristi, ce valoare. Eu nu mai iau cu tiriflici din ăștia. Deci, n-am eu treabă cu el. Că îmi dau seama că nu face nimic. Dic povestiri, că face, că dragi, nu va face nimic. Dar să-și vadă de treaba lui, că mie nu mi-e teamă. Nici de politicieni, nici de ce funcție au ei, la ce partide sunt și nici de tiriflicii ăsta. Deci el a făcut o chestie numai de a mă provoca. Și a zis, lasă dă-mă că punem. Ce să faci, mă, băiatul? N-ai treabă? N-aveți treabă la primărie? Câtă treabă aveți, da? Trebuie să știți ce aveți de făcut. Mă rog, Cât era taxa de timbru? Vă mai aduceți aminte? A fost o sumă de vreo, să nu exagerez, vreo 2 milioane de lei, care la fiecare întârziere de când a venit din 2016, au venit cu tot... A fost o sumă de cred de tânjuri de 3 Da, 3 milioane, mai bine. Sau o sumă imensă. Dar n-aveam, deci eu... Miza este, adică 3 milioane, poate și făcut... La una 1 milion 500 și la una tot vreo 2 milioane. Dar aia a plecat de la nimic. A plecat de la o solicitare a mea, un proces. Da. Nu s-a mai judecat, n-au făcut nimic, n-a intrat nimic în proces. Păi de-aia și nu de-aia mie Curtea Constituțională nu dea câștig de cauză. Cea mai înaltă instanță din România a decis dar nu s-a întâmplat, că nu s-a întâmplat nimic. Nu s-a pus în mișcare o instanță de judecată, nu s-a pus în mișcare, tot ce era de pus. Să putem să facem o concluzie. Dumneavoastră ați făcut un bine în materie de jurisprudență. Pentru mai mulți. Ați eliminat o posibilă taxă care îngreunau niște circuite și dădea senzația unora că au bani. Da. Ați eliminat și ați reușit această performanță. Cea mai înaltă curte de instanțe din România va da câștig de cauză. Același lucru spune și cea mai mică instanță din România, Judecătoria Vaslui, dar se pare că n-ați reușit să-l convingeți pe un primar de un oraș cum e Vasluiu că stau să conving toți... Că nici măcar nu e de competența sa, pentru că, după cum a spus, în cel mai greu caz, dacă pierdeți un proces, banii... Dar n-are cum să pierdă, să dă la Muntenii de Jos. Da, acum trebuie să fac să convic toți prostănaci. El va sta acolo, va mai sta 4 ani sau 3 ani cât mai are, nu va face nimic, va mai vrea o dată să candideze. Asta este blestemelor care se abate asupra unor orașe și asupra unor astfel de preocupări ca acest individ cu PSD-ul lui cu tot. Asta este starea generală, de asta suntem unde suntem, dar să las în pace. Eu atâtea procese am dus, dar trebuie să-l mai duc și pe ăsta, acum că n-am niciun fel de treabă. Bine, când sunteți chemați în instanță? Deocamdată trebuie să tocmească trebuie să am trimis la avocat, vine la Vaslui. Mă rog, acum nu mă... cheltuieli de judecată după terminarea procesului? Nu. Ce să mă pun la mintea lor? Așa ca idee m-a deranjat că orice... Da, eu am făcut pariu cu cineva și am spus, să vezi că dobitocul ăsta va face recurs. Fugi de aici. Și am câștigat pariu. Acum, măcar din pariu să plătesc avocatul, știi, plătesc transportul. Da. Urât, că nu se poate așa într-o societate. El vrea să fie, n-a avut afaceri, n-a avut nimic.
așa se comportă toți. Când s-au umflat rânzanei, când ajung acolo într-un spațiu nou, în condiții care sunt, cafele, secretare, nu mai vorbesc de influencer, nu mai vorbesc de oameni care butonează internetul, Facebook-ul, să spună că ce mult face el și ce mare. Da, vezi treaba ta. Am avut un prim clinch cu el, o să mai am. Nu, dacă el continuă sub treaba asta, că mie nu mi-e frică, chiar indiferent. Noi vă dăm un sfat. Iată, să aud. Peste 3 ani să vă fiți la fel de nervoși și să vă vedem candidat la primăria Vaslui. Eu zic că orașul are nevoie de dumneavoastră. Are, dar atâta timp cât ani de zile a putut să aleagă și ce au ales, mi-e greu să le schimbe mentalitatea. Ei sunt duși într-o treabă din asta. Le mai face niște din astea botezuri, nu ce face el, că se ocupă și mai... E un mincinos, asta e Dar treaba. mai trebuie și un lucru ca să puteți candida din nou domiciliul la Vaslui. Ei, nu o să mă mut, pot să am domiciliu aici. Da, glumim. Nu, ăsta lucru care putea să zică, dom'le, haideți să vedem. S-a aruncat-o pe aia cu stadionele și a avut o răutate incredibilă. De nu i-am făcut nimic la omul ăsta, decât un singur lucru, că ne separă câteva mii de kilometri distanță între modul în care gândește și ceea ce face și cum gândesc eu și ce am făcut eu. Lucrurile mele sunt vizibile, poate să zică oricine ceva să zică, e problema lor. Eu știu ce am făcut, știu ce sunt și nu văd atâta, o ține el așa, mă rog, e urât de tot. Asta este, n-avem ce face.